Vai, femeie, așa mă dor folele. Tu l-ai, mă, bărbate, mă, dar de când ți-am zis eu, mă, să mergi la doctor să te coache, mă? Cine știe, mă, și cermișorul e acolo înăuntru? Lasă-mă că și spatele și... Du-te, mă, să te coache că ea de la ora știu, mă. Mă, eu ți-am zis, mă, dar încăpățânat ești ca un catâr, mă, mă, te-o făcut, mă, ta. Și vaca râde de mine. Du-te să te coache că ți-am mai zis. No, hai că mă duc, femeie, nu mai tă striga atâta la mine. Du-te să te Ai, coache. Doamne, femeie. Bărbatul. Aici Aulin, ibuprofen, espumisan, trachisan, betadina asta, nu știu, expirată, nu expirată. Știu, trebuie să vedem. Doctor Stelian, în sfârșit am ajuns. Intră! Cine își bate joc? Intră! Vai, domnul doctor, dar ce se întâmplă aici? Hai, nu Lumea știu. nu mai are rușine. Domnișoara Stentă, mulțumesc Nu pentru mai are stethoscop. rușine. Nu știu ce se Vai de întâmplă. mine cum o să degrada lumea asta. Imposibil. Ai, ce fericită a fi muierea mea că m-a căutat doctor Stelian. Femeie, femeie, Du-te, mă, dar cum ai venit așa de repede? am venit de la doctor. Și ce ți-o zis, mă, ciocotat? M-a căutat, dar nu m-a găsit.